personal branding-ul și culoarea. De ce e important să povestim despre culoare atunci când povestim despre fotografia de personal branding? Fiindcă culoarea este crucială în brandingul tău, în brandingul afacerii tale, în brandingul tău ca om. Fiindcă în culoare vezi omul, vezi autenticitatea. Fiecare culoare exprimă ceva sau aduce un boost de energie sau de ce nu, poate calmează, poate oferi încredere, poate oferi tot ceea ce brandul tău spune prin cuvinte, putem spune prin culoare sau prin aducerea mai multor culori în cadru. De asta, în momentul în care mă contactez să povestim despre o ședință foto de personal branding, vor vorbi întotdeauna despre fundal, despre culoare, despre ținuta care o porți. Sunt Paul Pădurariu, fotograf din Iași.